Nu e o prostie să îmbrățișezi copacii. E știință. Urmărește-mă ca să afli cum poți să te descarci rapid de stres. Când tu ești stresat, să știi că corpul tău e plin de ioni pozitiv în exces. E ca și cum ai avea prea multă electricitate. Acumulezi un exces de radicali liberi instabili. Această stare e asociată cu inflamația cronică. Pământul este un rezervor imens și stabil de electroni liberi. Suprafața sa menține un potențial electric negativ. Arborele e ca o antenă. Când atingi trunchiul, electronii sunt atrași de sarcina ta pozitivă. Acești electroni reacționează ca antioxidanți naturali, neutralizând radicalii liberi. Ce se întâmplă imediat? Ai sentimentul acesta de stabilitate, de ancorare. Nu te mai simți copleșit. Sunt în siguranță, stabil, conectat. Mintea primește acest semnal. Cade cortizolul și ne liniștim. Nu e nevoie să-l îmbrățișezi ca în filme. Pui ambele palme sau o palmă, îl atingi și respiri. Respiri profund, inspiri pe nas și expiri pe gură. De câteva ori. Și stai așa în liniște. Data viitoare, când ești pe roșu, găsești un arbore, îmbrățișează-l, pune mâna pe el și descarcă-ți stările de anxietate. Resetează-ți și tu potențialul electric. Te aștept la sesiunile mele de terapie cu natura.